Cred că au și în desene, știi că era că dacă le atingeai un punct pe frunte, adormeau. Da, știu, hipnotizatul de găini e... Dar și la câini, dar nu știu, era doar în desene la câini, nu știu. Să hipnotizezi câini? Da, îi atingeai undeva aici și trimitea la somn, dar nu știu, n-am încercat. N-am vrut niciodată să-mi trimit vreun câine